Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Mă gândesc că ne apropiem de sfârșitul anului. Dumnezeu să ne dea înțelepciune să ne rugăm și să putem să facem un fel de bilanț, să ne uităm ce am făcut anul ăsta, fiecare în dreptul lui, pentru că semnele care au fost pus în cer, cum este soarele, luna și așa mai departe, să deosebim vremurile, să știm să separăm vremurile, să știm când intrăm într-o, nu știu, nouă săptămână, nouă lună, nou an. Nu trebuie ignorat și trebuie să fie un motiv în care medităm, în care gândim, în care ne punem întrebări. Dumnezeu să ne dea înțelepciune. Suntem în Judecător 13. Am vrut să merg mai departe, dar sunt condus să mai arată anumite lucruri legate de ce am împărtășit. Pentru că cineva trebuie să iasă din închisoare, cineva trebuie să depășească plafonare, cineva trebuie să trăiască o schimbare profundă. Am văzut că îngerul, înainte chiar să fie conceput, Samson, vine îngerul cu un mesaj de la Dumnezeu și spune anumite cuvinte înainte să se nască Samson. Aceste cuvinte care sunt spuse înainte de nașterea lui sunt extrem de importante din multe puncte de vedere. Și am făcut o asemănare cu faptul că și tu și eu sau orice copil al lui Dumnezeu, înainte să se nască din nou, anumite cuvinte au fost spuse, au fost declarate înainte de nașterea din nou a orice copil al lui Dumnezeu și ar fi bine să luăm seama la ce s-a zis înainte să ne naștem. Pentru că viața noastră nu începe cu noi. Am mai luat acest exemplu. Știința a progresat. Sau multe aspecte în societatea oamenilor unde vedem că este mult progres, este pentru că totdeauna s-au înscris în ceea ce s-a făcut, s-a zis, s-a descoperit înaintea lor. Dacă vezi avioanele care zboară acum și ți se spune că avionul este mijlocul de transport, unde de cel mai sigur chiar decât mașina, unde ne urcăm fără emoții și totuși când ne urcăm în avion uneori, mai ales când trecem unde sunt turbulențe, avem emoții. Ca avionul să ajungă un mijloc de transport așa sigur, nu a fost totdeauna așa. Dar de fiecare dată când a fost un accident, un incident, au scris, au căutat să vadă, au căutat să îmbunătățească. Deci totdeauna s-au înscris în ceea ce s-a făcut și s-a scris înaintea lor, în acest domeniu și în multe alte domenii, că vorbim despre medicină și așa mai departe. Așa se înaintează. Niciunul care, de exemplu, nu știu, se duce și studiază domeniul ăsta aviației, o să zică, ia să
să inventezi eu din nou ceva care nu se sprijine deloc pe ceea ce s-a făcut, s-a zis, s-a descoperit înainte. Ar fi pur și simplu o nebunie și o pierdere de timp. Și totuși uneori așa trăim viața noastră spirituală. Ca și cum nu s-a zis și nu s-a făcut ceva înainte. Parcă vrem să reinventăm roata. Ceea ce, bineînțeles, e o pierdere de timp. Aș vrea în această dimineață să-ți arăt că de fapt este un principiu spiritual. Ca cuvintele să fie spuse înaintea ta. Înainte să vii tu. Cuvintele care sunt pronunțate înainte sunt extrem, extrem de important. Mai ales cine spune acele cuvinte. Hai să ne uităm în Cartea Genezei. Cartea Genezei, capitolul 1. Biblia zice așa. La versetul 26. Apoi, Dumnezeu a zis. E foarte atent. Apoi, Dumnezeu a zis. Să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. El să stăpânească peste peștima, peste pasările cerului, peste vite, peste tot pământul și peste toate teritoarele care se mișcă pe pământ. Când Dumnezeu spune asta, Adam nu era încă creat. Dar Dumnezeu s-a asigurat, înainte de crearea lui Adam, ceva să fie spus. Aici nu anunță doar că va crea omul. Că putea să spună doar o să creăm omul. Dar anunță că va crea omul, anunță statutul acestui om, anunță ce va face acest om. Autoritatea acestui om, stăpânirea acestui om. Dumnezeu, versetul 27, a făcut pe om după chipul său. Dar Dumnezeu nu s-a apucat doar să zic, ok, îl fac pe om. Nu. Înainte să-l facă, a făcut o declarație. A spus niște cuvinte înainte că omul să se nască. Să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. Și el să stăpânească peste peștima, peste pasările cerului, peste vite, peste tot pământul și peste toate teritoarele care se mișcă pe pământ. La fel, înainte să fie făcut Eva, Dumnezeu a vorbit. Nu doar a făcut-o și... Nu. Mergem în capitolul 2, Geneza capitolul 2, versetul 18, Domnul Dumnezeu a zis, nu este bine că omul să fie singur, am să-i fac un ajutor potrivit pentru el. Și Eva nu exista încă. Dar Dumnezeu spune anumite cuvinte despre ea, înainte că ea să ia ființă. Și care va fi scopul și rolul ei. Și mai târziu vedem că din coasta care luase din om, Domnul Dumnezeu a făcut o femeie și a dus-o la om. Asta e la versetul 22. Aceste cuvinte spus de Dumnezeu
înainte de crearea lui Adam, înainte de facerea lui Eve, sunt extrem de important și este modelul care vedem și la Samson. Îngerul vine și declară care va fi rolul și scopul lui, Samson. Și mergem la Domnul Iisus, pronunță cuvinte legate de cei care vor crede în Evanghelia. E vorba de tine și de mine. Și este extrem de important să ne uităm la acele cuvinte. Pentru că dacă nu, ne vom trezi făcând lucrurile care sunt pierdere de vreme. Pentru că n-au nicio legătură cu ceea ce s-a zis despre noi. Și când ne trezim făcând ceea ce nu s-a zis despre noi, ne trezim că trăim viața fără să trăim ceea ce s-a zis despre noi. Pentru că cel care a vorbit e Dumnezeu întrupat. Cel care a vorbit, în el locuiește toată plinătatea Dumnezeirii. Deci nu este oricine. Nu cred că degeaba unele Biblii au considerat să pună cuvintele Domnului Iisus în roșu. Da, în Scriptura mulți proroci vorbesc din partea lui Dumnezeu. Dar când Domnul Iisus apare la Iordan, Dumnezeu este foarte clar. Zice, acesta este Fiul meu prea iubit. De El s-a ascultat. Deci, autoritatea cuvintele Domnului Iisus nu se compară cu nimic altceva sau altcineva. Nu că ceilalți proști nu au fost trimis de Dumnezeu, dar El, autoritatea Lui este supremă. E cu totul altceva. Și atunci când Domnul Iisus spune anumite lucruri despre noi, înainte să ne naștem din nou, acele cuvinte nu sunt spuse degeaba. Și totuși, și asta probabil o să continui mâine, azi o să mă opresc aici, și totuși, dacă studiem Scriptura, o să vedem că omul, de fapt, îi se da să aleagă să se înscrie în ceea ce s-a zis despre el sau nu. Să fie o manifestare, o continuare a ceea ce s-a spus sau nu. Avem această alegere. Și o să ne uităm la asta mâine. Azi mă opresc aici, dar îți reamintesc, înainte să te naști din nou, cineva foarte important, Dumnezeu El însuși a spus anumite lucruri. Le știi? Que Dieu te bénisse.